Un fapt pozitiv este acela că solurile de sub pădurile defrișate sunt soluri favorabile culturilor agricole, în cea mai mare parte a lor. Aveți imaginea unui profil de sol brun roșcat de pădure. Da? Culoarele reflexii vedeți voi așa mai roșii, datorită oxizilor de fier pe care îi pun aceste soluri. Ce este mai ce ai acolo? De ce tot din față? De ce te toți către colegul din spate? Voi vreți neapărat să facă ce am spus mai devreme. Să întrerup lecția nouă și să vă iau la întrebări din lecțiile vechi. Păi mă uit la tine de jumătate de minut și tu ești cu fața către spatele case și nu către casete, către tale. Ce dorești, domnișoară? Ce dorești? Poftim? E banca ta, e banca ei, ea răspunde de mâncăriturile care le face. Dacă e banca ta, de ce nu stai pe locul tău să păzești banca care se aparține sau care se aparține? Vă mutați Irina de Corajă. Vă mutați? Nu! Mai nu, cum nu? Și pe urmă vă plângeți că cel care a stat în banca voastră vă măscărește banca, vă umblă în ghiozdan, că atunci când vă mutați, nu vă mutați și lucrurile. Cine strică? Cine e nevină? Sau auzim un alt răspuns, vă rog, știm? Și pentru populare. Favorizate de credințele naturale propice. Această regiune este împărțită între popoarele de limbi germanice din vest și cele slave din est. O singură insulă de la latitate se află în Europa Centrală. Care este insula de la urmată de ce popoare? Dacă a spus că regiunea este împărțită între popoare germanice, de limbi germanice din vest, adică germanii, elvețienii de limbă germană, austriecii și cele slave din est, adică polonii, cehii, slovacii. O singură insulă de latinitate, de romanitate. Românii și moldovenii din Basarabia. Că noi suntem popor de origine latină. Și moldovenii, mă rog, că tot românul și aia. Da? Deci aici scriem așa. O regiune cu o veche și densă populare. O regiune cu o densă și veche populare, virgulă, împărțită între popoare de limbi germanice, împărțită, deci combinăm cele două fraze, împărțită în popoare de limbi germanice, deschidem paranteză și scriem nemți, sau mă rog, germani, elvețieni de limbă germană, austrieci, deci germani, elvețieni de limbă germană, austrieci, închidem paranteza, popoare slave, paranteză, polonezi, cehii, slovacii, popoare slave, în paranteză, polonii sau polonezii, cehii și slovacii, da? Și popoare latine, romanice, români și moldoveni. Popoare latine? Românii și moldoveni. Sigur că aici ar mai fi și maghiari în regiune, dar ei nu sunt nici de origine germanică,
Ei nu sunt nici de origine slavă, nici de origine latină, nici de origine asiatică. Alt răspuns, vă rog? Biparcă? Hai să vedem. Dacă greșești răspunsul, înseamnă că n-ai fost atent la câte răspunsuri s-au citit, biparcă te ridici în picioare, cu cartea în mână. Dacă greșești răspunsul care urmează să-l citești, înseamnă că n-ai fost atent la câte răspunsuri s-au citit și o să citești un răspuns greșit. Neatenția se notează cu nota 3. Hai să vedem. Îți dau 3 sau nu-ți dau 3? Ai fost sau nu ai fost la 3? Că eu te-am avertizat mai devreme. Citește următorul răspuns. La câte răspunsuri în urmă? Nu e bun. Ăla s-a citit. Ăla s-a citit. Alt răspuns. Încearcă altul. Dar nu-i șopti. Că pe urmă e cu nota 1 pentru aha! O regiune bogată în resurse naturale? Dar cum te-ai încurcat, bă? Te-ai dus înapoi cu 3 răspunsuri? Aia nu mai e încurcătură. Citește răspunsul corect. Ce fel de resurse naturale? Păi citește, nu mi-le citește-le de acolo. Da. Scrieți acest răspuns în întregime. O regiune bogată în resurse naturale, respectiv cărbuni. O să vedem Germania cu lignit, Polonia cu huilă. Ce mai e acolo? Metale, păduri, ape, terenuri agricole. Și o resursă care nu este menționată aici, dar care în fapt este cea mai importantă. Oameni, omul, e resursa cea mai importantă, că dacă el n-ar fi el să valorifice celelalte resurse, v-am mai spus când am vorbit resursele întregii Europe. Omul este cea mai importantă resursă naturală, dacă îi să luăm așa. Că dacă n-ar fi el să valorifice resursele amintite, n-ar mai fi nimic. Ce vrea să spună? Ești atent? Zicala. Omul sfințește locul. Ce vrea să spună Zicala? Omul sfințește locul. În munca lui transformă un loc sălbatic, să zicem, într-un habitat de locuit, de trăit în el, de trăit frumos. Un omul muncitor, la asta mereu, nu la leneșul ăla să pute pe lângă el. Da. Poftim, că ai ridicat mâna și n-am apucat să te pun, că am vrut să-l pun pe... Citește următorul răspuns. Și vă rog să fiți atenți și pe măsură ce colega citește, voi deja scrie. Cu diferențe. Social, atât ai citit, atât scrie și tu, că e foarte important. O regiune cu diferențe economice consimțim pe pielea noastră. Germania e cu cel puțin 50 de ani înaintea noastră, din punct de vedere al dezvoltării, al nivelului de trai, al salariilor bune, plătite. Da? Deci ai scris? Da. O regiune cu diferențe economice între țările din vest, bine industrializată.
cu nivel de trai ridicat și cele din Est, cu întârzieri datorate fostului regim socialist. Aici ne încadrăm din păcate și noi. Și noi, și polonii, și slovacii. Și ungurii. Da, și ungurii. Ce s-au mai apropiat de Europa. Și alt răspuns, vă rog? Așa, alții care n-au mai... Ia citește tu, mă, de aici, al doilea, tu. N-are nici carte, el e fiul ploii. Când se oprește ploaia, nu mai are nici mamă. Citește. Regea? Bun, atât ai citit, atât scrie. O regiune prudentă regea de transporturi. Noi despre transporturile europene am vorbit. Și pe uscat, feroviare rutiere, și pe apă, fluviale, Aeriene. și aeriene. De care vreți? Din toate formele de transport în această regiune, respectiv în țările din această regiune, o rețea densă. Ce înseamnă densă? Și multe căi ferate, și multe șosele, autostrăzi, și transport aerian intens, și transport fluvial, pe Dunăre, pe Rin, pe Elba, pe cele trei mări, Baltică, Nordului și Neagră. Bine, mă, bine, bine. Dați la mine pe canalul că sunt acolo. Am notat acest răspuns. În timpul care ne-a rămas, ne uităm despre imaginile de pe pagina 44, da? La 1. Spune, te rog. Uită-te bine pe imagine și spune-mi ce vezi tu acolo, ce fel de munți vezi. Niște munți înalt, bine, pensii, erodați. După părerea ta, ce fel de munți? Zi! Domnul, bătrânsile liniștit. Domnul. Ridică-te în picioare cu tine vorbe. Nu tu, celălalt care a citit, care Bunica. Tu, n-ai citit tu. Nu. Citește la Guvernă, unde? Ridică-te în picioare. Nu tu, mă! Nu mă trage în picioare. Domnule. Zi! Ce este la figura 1? Ei, uită-te cu atenție în imagine și spune ce trebuie. Am întrebat, cine? Cine liniștit? Înalt, bătrân, roșu, socit. Mie părătați? Sigur că da. Sunt mulți tine. Vezi vârfurile ascuțite, acoperite cu zăpadă. Deci au peste 3.000 de metri, dacă sunt acoperiți cu zăpadă. Nu sunt mulți bătrâni învechiți de grele, porțiți până aproape grele. Când căutați peste o imagine, trebuie să vezi ce este în imaginea aia, să poți descrie cuiva. Da.